Frumos, mei Capricorn, ce faceți, dragilor? Bine ați venit! Astăzi facem etalarea bonus pentru luna decembrie. Înainte să trecem la treabă, vreau să vă urez sărbători fericite, să petreceți frumos de Crăciun, de Revelion și să ne vedem cu bine la anul, în 2026, an important pentru fiecare dintre noi. Hai să vedem primele mesaje pentru voi. Ce trebuie să mai afle? Nu știu. Ce se mai dezvăluie aici pentru Capricorn? Ok, avem una care a sărit, o carte care a sărit. Un da, ai un si aici de la univers, dragă Capricorn. Zice, du-te, fă, haide, fă pasul, poftim. E ca și cum ai confirmarea. Unii dintre voi poate că vreți de mult să faceți ceva și nu v-ați dat voie până acum. E ca și cum universul spune, da, du-te, du-te că e bine ce vrei să faci. Fă pasul, nu te simți vinovat cu nimic, nu contează dacă vei primi critici. Aici avem aceste degete îndreptate către această persoană. E ca și cum să te doară la bască ce o să zică lumea la ce vrei tu să faci. Tu ai aici o confirmare care ți se spune, du-te, go, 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 nu mai sta și nu te mai uita în gura celor care te vor critica oricum. Da? Știți cum era fraza aia în România, da? Gura lumii nu astupă nici pământul, așa că, dragi mei, vedeți-vă de treaba voastră, mergeți tot înainte, voi știți ce vă doriți, faceți pasul către acel lucru. Invidie, poate că într-adevăr vei trezi multă invidie în ceilalți și probabil că de-aia vei fi judecat, însă tu spală-te pe mâini, vezi de treaba ta și mergi cu încredere către ceea ce tu îți dorești. Foarte tare, cred că e cea mai tare talare până acum. Avem o carte care s-a întors, o luăm, Împăratul, poftim. Pentru mine, Împăratul reprezintă zodia Capricorn. Eu nu aș pune Împăratul ca guvernator al Berbecului, ci aș pune ca guvernator al Capricornului. Ca să fii o autoritate sau să fii o autoritate în propria viață, implică multă responsabilitate. Ți se cere responsabilitate în ceea ce vrei să faci. Trebuie să-ți asumi că ceea ce tu vrei să faci, confirmarea există, ți se spune da, fă pasul, fă-o, însă trebuie să fii foarte conștient că nu e vorba de a face ceva ca să ai un statut, ci ca să îți asumi ceea ce vei face și atunci vei ajunge într-adevăr să fii cineva important, pentru că împăratul este cineva important. Ok? Dar nu face doar pentru a ajunge să demonstrezi că uite cine sunt eu, ci fă responsabil ceea ce vrei să faci. Foarte interesant. Oibo! Dragii mei, mai avem două cărți care nu știu de ce erau întoarse, însă foarte tare. Dacă erau întoarse, poate le-am pus eu invers, dar nu contează, important este că ele au vrut să apară așa, le vom lua. Avem 10 de monede și 10 de spade. Aici e vorba despre a închide un ciclu. Un ciclu a se termina o perioadă de târâși, grăpiși. 10 de băte este o carte greoaie, este o carte de povară, e ca și cum mare oboseală, mare stres, mare urât, foarte urâtă a fost ultima perioadă pentru unii dintre voi cel puțin. Și aici este despre, probabil că ca voi să puteți să ieșiți cu capul sus din această situație, trebuie să vă asumați că voi sunteți cei care trebuie să depună eforturile într-un fel sau altul. 10 de băte e o carte de eforturi. 10 de spade e o carte de nu mai pot, sunt la pământ. Nevoia, sau hai să zicem că unii dintre noi, mă implic, da? Mă includ, pardon. Unii dintre noi învățăm doar cu parul, cumva, îmi vine să zic, da? Doar când suferim, când ajungem la pământ, 10 de spade, o carte a victimei, când suntem la pământ, este când, de atâta durere și dezamăgire,
zicem, eu îmi bag piciorul, trebuie să ies de acolo și mă responsabilizez. Împăratul este autoritatea mea interioară care îmi zice, asumă-ți că te-ai lăsat, nu știu, ai căzut pradă și ai fost o victimă într-un fel sau altul, însă 10 de bâte, mesajul este următorul. Hai să citim mesajele, că nu le-am zis. Nu avem 10 de bâte, avem 10 de spade și avem 10 de monede. Eu nu știu de ce am descris 10 de bâte, dar dacă l-am descris, pentru unii dintre voi, ultima perioadă a fost împovărată și complicată sau stresantă. 10 de bâte în acest oracol spunea, pentru că mi-aduc aminte ce spune 10 de bâte, nu face situația mai complicată, ceva de genul era mesajul. Așadar, indiferent cât de complicată a fost ultima perioadă, nu o mai complica mai mult. Detașează-te de situație. Ai fost victimă, 10 de spade, ok? Nicio problemă. Ai fost, hai să spunem, învinovățit, ai fost tu cel care a fost acuzat de anumite lucruri. Iar mesajul 10 de spade este: oamenii răniți rănesc alți oameni. Nu te transforma într-un monstru sau să te răzbuni în niciun fel. Nu. Tu învață lecția ca să nu o mai repeți. Împăratul trebuie trebuie să ajungi să te împuternicești, să te îmbărbătezi cumva singur. Și 10 de monede este despre, mesajul este următorul: a avea totul este diferit pentru fiecare dintre noi. Poate că nu ai tot ce vrei sau tot ce ți-ai dorit, însă Zece de monede este cartea abundenței. Ceea ce ai sau ceea ce deții este abundență. Între 10 de monede și împărat sunt două energii care ne arată stabilitate. Poate că deții un anume statut, poate că ești o persoană responsabilă, însă, atenție, împăratul, partea lui negativă este tirania și dominarea. Însă împăratul înseamnă stabilitate, maturitate, da? Picioare pe pământ, siguranță, protecție înseamnă împăratul. 10 de monede înseamnă stabilitate din punct de vedere financiar. Dacă tu deții pe pozitiv aceste două energii, sau mă rog, există în jurul tău această abundență, faptul că ai fost victima sau ai fost victimă în ultima perioadă sau lucrurile n-au funcționat bine în ultima perioadă în viața ta, e ca și cum nu ai motive să te învinovățești sau să te simți vinovat. Capul sus, Doamne, scutură-te și mergi mai departe. Cam asta este ceea ce simt să spun. Ridică-te și învață. Cel puțin rămâi cu învățatul lecției usturătoare, a durut, într-adevăr, însă cumva te așteaptă mult mai multe lucruri, îmi vine să spun. 10 de monede, cartea abundenței, nu putem să spunem altfel, însă nu vorbim despre abundență financiară doar. Abundența este în orice. Această persoană se simte într-un fel sau altul fericită că are 10 pisici lângă ea, da? E suficient pentru ea, n-are nevoie de mari, are cumva alura asta de tristuță, da? Persoana, ca și cum totuși în afară de 10 pisici altceva nu am cumva, e ca și cum e singură. Dar 10 de monede nu e cartea singurătății, 10 de monede e cartea familiei, 10 de monede este cartea de aia se spune abundență, da?
Pentru că nu-mi lipsește, Domne, nimic. De ce oare mă simt eu aici neîmplinit? Întreabă-te de ce te simți neîmplinit într-un fel sau altul. Ideea este că tu ai de făcut ceva. Fă pasul către acel ceva. Responsabilizează-te și nu te lăsa ghidat într-un fel sau altul de nevoia de a, nu știu, atenție la răzbunare, în cazul în care unii dintre voi sunteți tentați să vă răzbunați într-un fel sau altul. Avem regina de bâte la capătul cărților care îți spune: înlocuiește-ți dubiile cu încrederea de sine. Tu trebuie să ai încredere în tine că tu ceea ce vrei să faci este ok, însă asumă-ți ce vrei să faci în același timp. Pentru că poți să devii aici cu răzbunarea. De ce am zis răzbunare? Pentru că 10 de spade spune: oamenii răniți rănesc cu alți oameni. Unii dintre voi puteți să aveți un plan de a o răzbuna. Și e ca și cum, da, tu poți să o faci, ți se spune, însă trebuie să știi să-ți asumi, pentru că poate mai târziu te vei simți vinovat sau poate nu te vei mai simți. E ca și cum nu mă simt bine. Simt că îmi lipsește ceva din mine din cauza a ceea ce am făcut, din cauza răzbunării mele. Dacă e cazul, este o altă variantă, da, pe care am găsit-o. Bine, am găsit-o, am simțit să o spun. Însă dacă e vorba despre un proiect nou, o relație nouă, faceți, dragii mei, dați pasul către această situație, însă cu asumare și cu responsabilitate. Hai să vedem iubirea. Ce zice, dragă, iubirea aici la Capricornii mei frumoși? Ok. Buf. Ba, ok, avem 4 cărți. Le luăm, hai să vedem ce vor să ne transmită. Atracție. Bine, atracția. Iubește-te pe tine întâi. Aici e clar că până tu nu ești pe picioarele tale cu adevărat, până când nu știi cine ești aici cu împăratul, până nu crezi în tine cu adevărat, lasă-ți fostul să plece din capul tău, dă-i pace. Indiferent ce s-a întâmplat, indiferent că ai fost trădat, că ai fost victima unei persoane, nu are sens să mai stai acolo. Scoate acea persoană din mintea ta și avem sare și piper. Avem atracție, avem sare și piper și avem împăcare. Ups! Ok, pentru unii dintre voi, dacă aveți o relație și aici avem conotație de împăcare, poate că ar trebui, într-un fel sau altul, în ciuda faptului că poate s-au întâmplat lucruri urâte între voi, familia e familie într-un fel sau altul, 10 de monede. Nu putem să continuăm să acuzăm sau să scoatem ochii tot timpul, ai făcut bla bla bla, sau să ne lăsăm acuzați, pentru că poate e invers. Ne asumăm. Îmi asum că am făcut, am dat, Domne, cu băta în baltă, îmi pare rău, asta este, nu mai fac, jur pe roșu, da? Ne împăcăm aici. Poate exista posibilitatea ca unii dintre voi să vă împăcați, să vă refaceți relația. Condiția ca totul să meargă bine, să zicem, într-un fel sau altul, este ca cel care a fost implicat într-o relație extraconjugală să renunțe în totalitate la acea persoană și să-și ceară scuzele de rigoare și să înceapă să construiască, pentru că împăratul asta face, construiește imperii, da? Așa că îmi vine să spun, acceptați, dacă sunteți voi, asta e, capul jos, că ați călcat pe bec, asumați-vă. Însă, puneți și condiția, pentru că voi puteți să spuneți, ok, eu îmi pare rău, nu mai fac, cum am zis, jur pe roșu, da, ca să mai și glumim, însă
Nu vreau să mai stai tot timpul și să-mi scoți ochii. Hai să facem cumva să ne refacem relația, familia, 10 de monede, împreună, fără să mai... Nu mai vreau scoatere de ochi, îmi vine mesajul, nu știu pentru cine e. Așadar, pentru cei singuri, dacă ați ieșit dintr-o relație recent, o relație din care ați suferit, atenție, 10 de spade, o relație care părea foarte constructivă și serioasă, care părea că duce inclusiv la o căsnicie aici. Poate exista posibilitatea ca acea persoană să vă caute și să încerce să se împace cu voi. La voi aș spune că e cu skepsis aici mesajul. Tu nu trebuie să te simți vinovat în cazul în care, pentru că aici de-aia zic că e cu skepsis, pentru că eu cred că ori apare o altă persoană în afară de fosta persoana din viața voastră. Pentru că aici avem sare și piper și atracție. Există un soi de sentimente vinovăție pe care unii dintre voi cei singuri îl veți avea, pentru că în același timp când cunoașteți o nouă persoană, se întoarce fosta parteneră ca să încerce să se împace cu voi. Iar aici, asta e o variantă. Aici e vorba despre tu îți asumi să te împaci cu persoana asta care știi că te-a făcut pe la spate, care te-a trădat, care, nu știu, habar n-am. Tu alegi, da? Dacă vrei să mai dai o șansă. Însă nu te simți vinovat dacă te atrage cealaltă persoană. Să zici, vezi, Doamne, păi doar ce am terminat relația cu asta sau cu asta și acum, uite, vine să ne împăcăm, dar eu deja am început nu știu, așa un pic un joc de seducție cu altcineva, îmi place persoana asta și acum mă simt vinovat, ca și cum simt că o trădesc pe fosta persoană pentru că a venit să ne împăcăm și eu acum ce fac și îți faci aici o mare cacao mentală, cum zic eu, și nu mai știi ce-ți faci. Aici ți se spune cine-i șeful în casă la tine, împăratule? Tu sau ăsta care te-a trădat și vine înapoi ca să... Iubește-te pe tine întâi, trezește-te și vezi dacă într-adevăr merită sau nu să-i mai dai o șansă acestei persoane. Dar responsabilizează-te în cazul în care, da, asumă-ți, dacă îi dai o șansă, asumă-ți că 10 de spade, următoarea carte, se poate întâmpla din nou să te trădeze. Tu alegi dacă vrei asta. Iar a doua variantă pentru cei singuri este dacă n-a apărut, nu există nimeni altcineva în momentul de față și voi încă simțiți atracție într-un fel sau altul față de fosta persoană care v-a trădat, și aici vorbim despre această împăcare, nu o faceți ca să vă răzbunați pe ea. Pentru că există posibilitatea ca unii dintre voi să ziceți, te-ai întors, ok, hai că te primesc eu înapoi și vezi tu după aia. Între mesajul cu invidia, mesajul cu răzbunarea asta aici, cu oamenii răniți rănesc alți oameni, îmi lasă impresia că există această variantă pentru unii dintre voi. Așadar, orice dubiu pe care îl ai
în legătură cu dacă să te împaci sau nu cu persoana asta, orice dubiu ai în legătură cu dacă o să se recupereze relația voastră, pentru cei care aveți o relație, voi trebuie să înlocuiți toate dubiile pe care le aveți, așa cum spune Regina de Bâte, cu încrederea în sine. Atâta timp cât tu crezi în tine, lucrurile se vor rezolva. Trebuie să știi să fii autoritar, nacă sau întors, și aici două cărți le luăm. Prima carte este Corazonul, inimioara. Sunteți a treia zodie unde se repetă această carte. Avem vrăjitoarea, atenție la blesteme sau la gânduri de blesteme. Vai, mi-au legat cununiile, vai, mi-au făcut farmece, ce știu eu. O nouă iubire pentru unii dintre voi, cu corazonul aici. Acest sentiment de magie și de blesteme, ca și cum sunt blestemat și n-am parte și eu de lucruri bune, însă aici e vorba despre asumare și responsabilitate, pentru că viața nu vine să-ți dea așa, ia deci Capricornule, pentru că vreau eu să suferi tu. Nu. Viața vine cu de toate, depinde cum noi le digerăm și cum ne formăm părerea despre evenimentele pe care am trecut. Așa că ține de tine să te dezlegi odată de aceste prostii pe care ți le spui probabil și zici, aoleo, parcă-s blestemat, sau de ce, Doamne, numai mie mi se întâmplă. Și aici avem ultima carte, Porumbelul, care spune pace și seninătate. Fă pace cu părerile astea destructive, îmi vine să spun, în legătură cu corazonul, pentru că aici este despre iubire. Când a fost ultima oară când ai zis da iubirii cu adevărat? Dar atenție, fără să te lași manipulat, fără să cazi în capcane a unor persoane care tu poate le miroși că sunt trădători și totuși intri în relații cu ei. Adică nu are sens, ok? Până la urmă, tu trebuie să te asumi greșelile pe care le faci. Nu poți să dai după aia vina pe Dumnezeu sau pe cine vrei tu că ai fost blestemat. Nu, nu, nu. Asumă-ți, da, domne, asta e, am dat cu băta în baltă, n-am știut să fiu autoritar când a trebuit, sau am fost prea, sau nu știu, am fost eu ăla care am înșelat, adică asumarea cu adevărat, da? Nu vezi, Doamne, când ne e greu, ne dă când trecem prin momente urâte, vrem doar să ne răzbunăm și ne plângem de ce, Doamne, mi-ai dat să trăiesc asta. Nu. Asumă. Punct. Doar așa vei trăi în pace și lucrurile se vor, hai să le numim că se vor așeza cum trebuie să se așeze. Și avem aici imaginea familiei, avem imaginea stabilității, imaginea construcției și așa mai departe. La capătul cărților, ia uite ce avem. Ancora aici. E vorba de a te ancora. A te ancora și vorbește despre stabilitate din nou și despre siguranță. Există mesajul cu stabilitatea, 1, 2, 3 cărți. Și siguranța vorbește, ne poate vorbi despre siguranța în sine. Da. Ancorează-te în așa fel încât tu să devii acea, da, hai să zicem, devină tu acea ancoră, da? Tu să fii cel sigur pe tine, care știe ce vrea, care își asumă viața pe care o trăiește, și asumă ceea ce vrea să facă și așa mai departe. Foarte interesant cum s-a întors 180 de grade această etalare, este în continuare o etalare foarte frumoasă. Nu am niciun dubiu la ceea ce văd aici.
Voi oricum sunteți foarte responsabili și asumați, câteodată mult prea responsabili și asumați. Și din cauza asta, de foarte multe ori, voi sunteți cei care suferiți. Pentru că împăratul nu dă voie, nu dă drumul, pardon, la control. Are nevoie să fie în control tot timpul și de-aia devine tiranic sau dominator. Când tu ești într-o relație și devii sau te manifesti pe partea negativă a împăratului și devii șeful în casă, dai cu pumnul în masă, sau critic, sau nu știu, da? Această combinație poate fi destructivă în relații. Dacă nu vezi manifestarea ta în relație și nu o remediezi, pentru că de-aia vorbim despre siguranță, stabilitate, seriozitate, însă nu tiranie. Dacă modifici chestia asta, totul va fi ok, îmi vine să spun. Finalurile sunt inevitabile, un alt mesaj pentru voi. Nu ai nevoie de aripi ca să zbori, sau niciodată n-ai avut nevoie de aripi ca să zbori, și ai toate răspunsurile. Tu știi foarte bine ce și cum trebuie să faci lucrurile. Da? Ce și cum trebuie să faci. Da, cred că e mai corect spus așa. Fă o schimbare. Este despre tine. La Capricorn, în ultimile luni, cam tot despre schimbări a fost vorba, însă eu aș spune că nu este vorba despre o schimbare drastică, este ceva ce tu deja știi ce ai de schimbat la tine. Nu trebuie să ți se mai confirme încă o dată. Da? Într-un fel sau altul, ca și cum ți se spune, tu poți să-ți trăiești viața cum vrei tu, în felul tău, însă trebuie să știi și când ceva trebuie să se termine și atunci probabil să fii autoritar. Și când spun se termină, nu înseamnă neapărat că se termină, că trebuie să știi când se termină o relație, că nu doar despre relație este această viață, da? Ci când trebuie să fii tu cel care pune piciorul în prag sau când trebuie să fii tu cel care să-și asume că a dat cu bâta în baltă. Cam asta e ideea, da? Și să închizi, că de-aia spune finalurile sunt inevitabile. Închide ușa acelei manifestări din punct de vedere comportamental, că te comporți într-un fel anume, ori neasumat, ori prea tiranic. Depinde pentru fiecare dintre voi pe ce undă sunteți, da? Însă e inevitabil viața să nu-ți dea semnale că trebuie să schimbi un anume lucru. Și tu ai obligația, într-un fel sau altul, să faci această schimbare dacă vrei ca viața să fie pe pozitiv pentru tine. Da? De asta ți se spune, fă pasul. Fă pasul către această schimbare. Dar aici, bineînțeles, e ca și cum ai liberul arbitru, tu ești liber să zbori, să faci ce vrei, să-ți treci viața cum vrei tu. Acum, alege. Răspunsul îl cunoști deja. Știi foarte bine ce ai de făcut. Eu nu mai am ce să-ți povestesc, dar ascultă-te și vezi ce și cum și ce trebuie să-ți asumi și ce trebuie să faci și către ce trebuie să te îndrepți aici. Cam asta e, dragii mei. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc. Ne vedem data viitoare. Ceau!